Bună ziua! Astăzi este joi, 31 mai, iar eu sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței aici la UFX Markets. Wall Street a încheiat ziua de tranzacționare negativ, întrucât Nasdaq a pierdut 0,89%, închizând la valoarea de 2533. Dow Jones a pierdut 1,38%, terminând perioada de tranzacționare la valoarea de 12.381, iar S&P a încheiat ziua de asemenea negativ, pierzând 1,67% până la valoarea de 1.308 puncte. Dolarul american a câștigat în fața celor mai multe valute, în urma eforturilor Spaniei de a-și resuscita băncile cu probleme, confirmând faptul că în Europa criza se întinde și peste marile economii din zonă. Indicele Home Sales a fost în această lună în declin, cu 5,5%, deși previziunile spuneau că va cădea de la 3,8% doar până la 0%. Astăzi, indicele Non-Farm Employment Change este așteptat să crească de la 119K la 145K, iar Prelim GDP este așteptat să se afișeze la 1,9% față de 2,2% anterior. Unemployment Claims este așteptat la 369K față de 370K anterior. Pe bursa de mărfuri, aurul a crescut în valoare cu 0,66%, închizând la valoarea de $1.564 per uncie. Nivelul de rezistență de $1.555 a fost depășit, întrucât investitorii au căutat un activ sigur, precum aurul sau ienul japonez. Țițeiul a pierdut în a treia zi consecutiv 3,72%, închizând la $87,50 per baril. Pentru moneda europeană euro, tranzacționarea sub nivelul de rezistență de 1,2550 va menține tendința negativă, cursul putând să testeze din nou nivelul de suport strong la 1,2350. Perechea euro-dolar se află în acest moment aproape de valoarea minimă a săptămânii de 1,2320, iar dacă va trece sub acest nivel, este posibil să se declanșeze un curs coborâtor până sub 1,2360, cea mai mică valoare din mai 2010 și până în prezent. Per ansamblu, euro s-a tranzacționat cu un minim de 1,2362 și un maxim de 1,2487. Indicele RSI se află la valoarea de 31, lucru care confirmă tendința negativă. Euro ultima valoare 1,2370. Lira sterlină a pierdut ieri 0,95%, iar dacă perechea își păstrează nivelul de rezistență la 1,5520, tendința va rămâne bearish și este posibil să-și testeze din nou nivelul de suport strong la 1,5320. Dar dacă perechea trece sub acest nivel de suport, va atinge probabil valoarea de 1,5. Indicele RSI se află în jurul valorii de 25, indicând în continuare un trend negativ. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5476. Dolarul australian își păstrează cursul bearish, cât timp nivelul de rezistență al perechii rămâne la 0,99. Trecerea sub nivelul de suport strong la 0,9680 ar putea însemna testarea următorului nivel de suport la 0,96. Însă dacă perechea nu va trece de acest nivel de suport, este posibil să urce din nou spre valoarea de 0,99. Conform graficelor, tendința rămâne bearish. Atât pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.